După multă vreme, după răceală și tot felul de amânări, azi, în sfârșit, m-am apucat să curăț solarul. Dacă îți place treaba, lasă un like. Am început prin a strânge furtunele de picurare pentru că vreau să le refolosesc și sezonul viitor. Apoi am adunat vrejurile de castraveți și roșii. Plantele s-au uscat foarte bine și sunt gata să fie arse. Le dăm foc, nu le facem compost, ca să nu riscăm să contaminăm solul și culturile viitoare cu bolile care au fost anul acesta. Dacă munca ar fi mers așa de repede cum se vede în clip, ar fi fost perfect. Dar chiar și așa, a fost o zi frumoasă, cu soare și am reușit să fac toată treaba pe care mi-am propus-o. Ca video ăsta să nu fie prea lung, în următorul o să curățăm iarba din solar și pregătim terenul pentru a aduce gunoi. Mulțumesc că m-ai urmărit. Te aștept la următorul videoclip.